Protest în diaspora americană. 200 de credincioși au protestat în frig pentru că preotul lor, Gheorghe Cârstea, a fost suspendat. Oamenii au aflat că arhiepiscopul Nathaniel Pop l-a forțat să se pensioneze. Nu cunoaștem alt slujitor! Nu cunoaștem alt slujitor! Biserica aia noastră și a preotului nostru ce-a construit-o! Biserica aia noastră și a preotului nostru ce-a construit-o! Noi de aici nu plecăm niciodată! Noi de aici nu plecăm niciodată! Un stat de veche cu orice preț! Un stat de veche cu orice preț! Afară cu cei ce pedepsesc duhovnicul nostru! Afară cu cei ce pedepsesc duhovnicul nostru! Protestul a avut loc în Statele Unite la Biserica Sfântul Nicolae din Detroit în 8 ianuarie. Oamenii erau nemulțumiți pentru că preotul lor, Gheorghe Cârstea, a fost suspendat și se pare că este forțat de arhiepiscopul Nathaniel Pop să se pensioneze. Ei spun că Biserica Sfântul Nicolae a fost construită de ei, membrii și credincioșii bisericii, împreună cu părintele Gheorghe Cârstea, care este duhovnicul lor de 20 de ani. Oamenii se tem că rezultatul acțiunilor arhiepiscopului Nathaniel Pop din ultima vreme va fi că noua generație și-ar putea pierde credința în Dumnezeu și legătura cu tradițiile românești și cultura românească. Nu vă bateți! Joc de noi! Vrem părintele înapoi! Membrii Consiliului Parohial au avut o ședință extraordinară unde au votat în unanimitate repunerea în drepturi a preotului și dezafilierea de la Biserica Ortodoxă a Americii. Aceste decizii au fost puse într-o scrisoare oficială trimisă la arhiepiscopul Nathaniel Pop. Totodată, oamenii speră că Patriarhia Românească își dorește ca Biserica din America să fie unită în final cu Biserica Mamă. Enoriașii din Detroit s-au rugat înainte de protestul, unde au înconjurat biserica și au stat la o temperatură de -25 de grade pentru a-și arăta nemulțumirea. Ei așteaptă acum să vadă care va fi rezolvarea în acest caz.